Dar dă-ne mut! Dar nu fac intro, doar oră-te mai las. Râd de Manol, este de urât e. Da, gata. Serios. Ai pornit din marea. Da, i-am dat box like fish. Băgaziș? Sandro Kyle? Am mult nos de earnings. Și La mergem hot drop. Da, oră. Oh, slavilor, hai salti tău. I'm talking wap. Hai Da, mă, stop salti, it, este right. slab. I love eating my wap wives. Asta e slab. Taci! I love eating my wife's wap. Stai. Mă, Îți dau bloc dacă îmi faci. Te cu meu. What ass pussy. Your ass. Am și apa și te. de ce crezi mă că o să înțeleagă ea și am zis vreodată? Faci puțin de acolo. N-am gloanțe, n-am arme. Are abola Da, ăștia. I love eating my wife's Era să cadă. Ăla are sniper. Ia să zic o prostie. Bă, gata. Hai, O te gură de copilul ăsta. hai pe ăsta, GG, nu plec. Bambo băieții au Ce vrei mă să ai, că n-am arme. La ori noi după cerul de Vlad. Bam, băbăiții la o cocoșică de asta mică. Hai pufuleții la unul de unul. Bă, ține abonații, Rosavi, hai la 1v1 dacă bă. Bă, taci. Fă-le la mine, pe craud. Își dă și Tu ești un film. Ajută! Eu dau troll. Zero earning, Doi player la mine. zero PR. Bă-mi iau bătaie, ca un barusta. Era playerul din meci ce trecut, slurp-ul ăla cu pumnii lui Hulk. What? Velosaurus. You're fucking in a map. Moraș cu mecul tot cam 5 Bă, așa. dar care mi-a dat snowman că-l băteam? Îi dau fish on, măt. Uite-l bă, rapid control ca el. Mă bat fără shield. Ăla e bot, e bot. Hai să facem timp cu boții, să Hai, vedem. fă timp, fă timp. Timp. Trebuie să vin un pro player. Fă Am timp, dat fă snipe cu cer timp. timp. Ne, unoaște. Nu-l bate. Ola mi-a dat snipe. Bă, da, tu zici să nu tragem! Păi i-a tras. Ești slab! Tu zici nu trage! Trece. Ei, zici o tron? Săracul a murit, Manolis. Bă, da, dacă tu îmi zici nu trage! Păi și de ce ai tras? Dai reboot. Bă, n-am trage! Vlad, iei reboot. Bine, bă, tu ești slab și tu zici nu trage! Sau și o tron. Dau bloc. Doamne. Dai reboot. Ăsta-mi zice David, să dau. nu trag! David, înjur pe live dacă nu-i dai reboot. Ce lași? Să ai nu. Pe video. Bag! Bag wap-ul pe tine, David, dacă mă enervezi. Acum, I'm joking, îți dau bloc. Vrei bloc? Da, bă, hai să Nu-i mai dau reboot, stai. Copil prost, că tu îmi zici să nu trag. Mi-a dat și-o pe el. să vezi ce-ți dau eu cu șopă. Stai, dă-mi mut puțin, da. Îi dau invite la nu Sene. Dă-mi Pai, puțin mut, puta David. mică. Ah! De ce? I'm Dă-mi cracked. puțin Orne, mut, my guy. Nu dau. Deu, dacă te uiți pe live, ești... Ce live? Deu, dacă te uiți la videoclip, ești gay. Sene, spune-ți, mă auzi? Nu te mai aude. Bă, dar voiam să punem melodii de la troll. Nu, că dau după aia bloc. dea video de rage. Păi da să dea. Bă, dar serios, frate, când încerc și eu să filmez. Păi, dar de ce crezi că i-am dat kick? Am țapit, nu? Ha! Bă, dar Manolis nici
n-are Vlad, și ai el kick. Manoli, Eu păi zic să faci alt. Stai. Nu fac asta. Bă, tăceți, acum serios. eu am picat boții pe mine. Joby, boom! Am Hey, explodat mă, taxi. I was born flex. Diamonds on my neck. What? Mă frige apa! Apa e rece. Apa e Intru în rece. apă și ghiște. Apa-i udă. Apa e rece și mă frige. Este caldă și mă stinge. Creierul. Gata! Să cenzurezi ce zic, David. Vezi, mă, Noris, că ești... David, o să Îți dau kick. Dene! să cenzurezi. Îți dau kick. Dă-i mult, Dă-i mult, Senex. Stai să E mă- David party leader. Hai că e pe voi. David, dă-i mudul, I-am dat mult, Senex. i-am dat mult, i-am dat mult. The next. Pune-me... Ei. David face video, pune melodii I-am troll. dat mult, dobitecule. Ah. E cool. Da, vino de pe telefon, ai creier de mango. Șotron? Deci mă, să te uit. Dai, acum, Ce să-ți dau? știți de ce? Era, l-am găsit eu. Cum dă mâini la squad? Dacă dă-i. Dacă nu opresc Dacă nu filmarea, mare și el, nu să... faceți. Dacă te uiți, Zona, bă! David o să Vreți să vedem. vedem, să vadă filmarea cum murim în zonă? Pot să pun niște melodii cu... Peace Control, Kyle, da, 900 da, de da. earnings, 2800 Da, de da, PR. da. Zero warning, zero PR. Bă, hai în Bă, zonă. bă, Water, KD. little bit of water. My name is Boxefish. Mamă, ce bine că ăsta președinte! Cătă fresh. Mamă, ce bun e Vlad! Let's go! Atir. Păi nu, asta e aia care se filmează. Hai în zonă. Urmează pe David. Uite pe mama. Hai că mor, așa, am parte. David, poți să dau troll cu șocul. Vlad, poți să taci? Nu. David, o să-mi dai mult Hai. Ce? o să-mi dai mult într-o secundă. Nu, dar nu mai. Nu mut, că vreau să aud ce zic. Ești distrus. Că vreau să aud Bă, ce băieți, eu sunt cel mai bun de aici, de la scotul, că eu e ca... Da, GG, ești cea mai bună. Da, bă, aia care se uită, o să se uită la videoclip, eu sunt cel mai bun de aici, eu e care pe toți. zic. Se uită mai. Am făcut, da, nu am aici. O brat frumos. Vlad e gros. Ah, Tine să fac pe mămică. Hai, e Că neamă. i-ai dat mult lui David, lui Senex. E mobil. ce zice? Zice că mănâncă, că e o că Manoli Bă, o hai în zonă, ciocolată. uite unde e zona, uite unde e zona. Zice că Manoli o ciocolată albă. De Hai ce în zonă. stai Unu, sunt ciocolată neagră. Eu pun, bă, eu pun melodii. Ce Eu zici? pun melodii copyright, că David își dă risk. Dar nu mi-ai dat Ai un rifi și frate aveam care avion, zice- dobitocule. Ai un frate- Vale, și tu ai un voie frate să-l care jure, se a? joacă Și noi la avem. Roblox. I'm talking what? Am zis dobitocule. Ce? N-ai voie, Mă, că azi- mănânc Bă, oameni. serios, tăcești. Hai în Da, zonă. Da. da. Ce da? Nimic. Da, o să meargă. Haide. What the fuck, mă aud din spațiu. Bă, dar ce da? David! Bă, Vlad, ce da? Nimic! David! Nu știu merge. cât are. Ce tare, Hai în zonă. Nu se aude copil paralizat. Stai că eu stai că mi-am dat cu mică, să-mi dau coștii. Degenerăm cu a... Lera. Gigi, vină cu un avion. Leia. Hai player. Mergi. Nu mai tac. Oh!
Nu, deci nu te mai iau cu avionul. Ah! Hai, peace control. La fel. La Vreau fel. să Motor! E pe sus. Nu, mai vină cu ala, că nu pot să-l controlez. But my head was underwater. David, vezi că-ți dau șocul și te dau în zonă. Împinge! Dau. Împinge! Dăm. Nu așa, nu, îți dau kick. Player! Du-te sus de tot, sus în aer! Avem player. A, și boți. Sunt boi. Și player. Sunt player la noi și boți. Dar nu se aude. Acolo. Hai la Mai două. sus, Manolis! Stai mă că-s play. Sună pe Manoli. 30 Player voi? și acolo. Nu, cu mașina. Adică cu Mașină! Haide. Am bot. Eu vin la Păi omoară că tu ești un bot. Manoli. Măriți o ciocolată. Mov. Hai, bătesc boții. Ambalaj, mă. Hai să batem boții. Nu! Eu bat. Manoli te dată nici. A, ba nu-i patru. Doamne! Helix, ai corona. Am luat-o pe Dați-mi mica și mie sirena. glanțe de shotgun. Am făcut 2 tire într-un match. Vlad, ai glanțe de shotgun. Am luat-o pe mica sirenă. Am făcut 7. Nu ne pasă, Manolis, da? A, da? Tu nu ești afară. Ai vorbit. Manolis, nu ne pasă de viața ta. Că eu știu cum e viața unui ciocolă. O să o mănâncă toată. GG ai la noi. O fuve, mami. Băi! David, ai auzit ce-am zis? Bate-l, omoară-l. Ce ai zis? Papa live. ce e asta? Starter e Bounty target, e Player, nu a target. venit la mine. L-am luat eu. Ah, da. Ăsta era playerul ăla din lobby. Era mama lui Manoli. E la noi. Aha. E mai e. Mai era. Da, hai că mai sunt Uite, player, uite, înseamnă. uite. Mai sunt player. Uite Dacă l-au aici. bătut, hai. La mine! Ce la... Uite, Uite unde e George și zice care 20, 3! 31, Să fie 20. un... Scoate mine. Mă duc la GG. Vlad, nu mă. Nu! Uite, stai, așteptați-mă, mamă. Vin. Dacă nu vin Mati! 10 secunde, plec fără tine. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dai, mai Mamă, repede. ce cu melodia Bă, dar asta? trage și ăla de Ei, bot! Copii, că voi sunteți slabi! Da, topul. George, dă numai lângă noi. Hai că sunt viu! Sunt viu! Vlad, tu să vii, nu să-mi dai reboot, că ce slabi! Să-mi dai revive! Cred. Manoli, nu pot să mor. No. Push it to the limit! Ăla de pe high Limit! ground e low. Manoli, da. E 1 HP. Dar e 1 HP, băteți! Și la mine. N-am glanțe de shotgun să mă bag cu ei când eu vă cer. Eu n-am glanțe de shotgun, vere. Hai, că... N-am! Am 5. Eu am diabet. 5. Charge legend, legendar, star legendar. Bun. Uite și Atron. Luați-l pe Manoli. Eu mai am 6 HP! Îmi dau mecte. Luați-l pe ăsta. Dă-l drecu! Dar luați-l. Ce-aș splash-uri? Ce? Aruncă, dă ce-aș splash-uri! Dă ce-aș splash-uri! Dă-mi cu ce-aș splash-urile! Copii, băst! Paralizatule! Am mechetări. Am 2. Dacă se prea găsește. Eu am 6 HP! Am texică legendar cu charge legendar. Ce am făcut cu lege? Ba nu, am texică legendar cu charge legendar. George, am 2 șoc. Pe noi. George, am 2 șocuri. Și Dacă- eu am dacă mea, dă-mă ia zona! Dacă îmi prinde la un hit, m-a terminat. Ba nu, Ba nu, gata, mi-am dat. mi-am scos medul din creșal.
Dă-mi șopăi, de-astea. Și mă? Uite ce lot am. Hai și mie, că am pe vin și ăla, gri. Nu. Dă ce ai expresiile. My friend here, Justin. Oh. Da, mi-l dai. N-aveți zona. Mamă, câte Ia. glanțe am. Cine e gândul mea? Cine e gândul mea? Vreți meț, ca? Da. Era să Bă, dai. dar vreau lemn. știți că i-am dat troll numai. Dacă n-am dea- zis că- Vreau lemn! Dar știți că i-am dat troll. I-am dat troll numai. Nu am lemn! Eu când mă bat, ăsta fuge. Eu mă bat cu 2 și fuge. Ajutor? Player pe noi, siren. Bă, deci Manolis era în spatele meu. Siren! What? Dă-i revive, dă-i revive, că Are inima assist. Revive. GG nu te bate, vino să ne ții. E un HP. Am medkit și minion, e bine. Bune, Vlad. Doamne, bă, what the... Nu! Vlad! Ți-am dat bloc în momentul ăsta, copiile. Bă, dar mi se scoate. Bă, dar mereu ți se scoate. Ți s-a mai întâmplat uneori să Păi bag la controller. Nu fac eu intenția. Ia și dă. Dă și mie. Ce vrei să-ți dau? Shield. Nu mai am. Ia bigu. Am doar 2 slurpees. Dă-stea. Flop. Ia, deci am dat creglu aia, dar a fugit cu ăla. Deci era slab, dar eu am zis să dau cu sniper în loc de are. Stai că vreau să pescuiesc. Am avut 0. Mai am un harpon. Mai e unul lângă noi. O, Slurfish, David, perfect. Splash-uri acolo dacă putem să ajungem. Care acolo? Mamă, cât Uite loot! acolo, Mandalorian. Vladlor. Tactică legendar. Trebuie să mergem la loot. Scar legendar, cine vrea? Oh my god, ce loot e aici. Veniți la mine dacă vreți să luat. Eu am. Vladlor. Asta e pe la tine care are tot. Ia te potență. Aici. Hai, mă. Mai sunt pe noi player. 2, sunt 2. Crack! Cred. Încă unul la mine. Boxer. Crack. 1 HP. Control Kyle. Dă 5 zona. La mine în box. La mine în box. George spate, Am George ieșit cu spate. 5 HP din zonă. George spate. Eu în Hai mă, că Psycho știu că e Bundle. ăla. David, e lângă tine în Psycho Bundle. Trebuie să-mi dau medkit, am 5 HP. Deci stai. E la mine. Stai să-mi dau medkit-ul. Dacă ai venit la mine să-mi dai glonțe de shotgun, ar fi perfect. Am 144. Am eu de la alții și o să mor. Du-te și ajută. 41 Nu de dai la bigul laser. ăla în Nu fața laser mea. de la al tău. De la Psycho Bundle. Și pe mine. Mi-a picat în cap! Să mă spam eu. Duc! Bravo! Mai e pe mine unul. Nu, stai, de dus-mi cred. Stai că vin. Stai că vin. Cred! Să troli! David! David! Nu! Ce fac? Nu, că sunt panicat. Sunt panicat. Eu sunt foarte panicat. Dă-i mini-o și Sunt prea Vine să dau mini panicat! și big. Am mini, dar nu mai mă controlez. Mai e un player, putem să-l facem. Haide. Și mamă, Trebuie și să dai postez mare mini. clutch pe filmare. Aoleu, îl dau și eu big. Să-mi dai și mie Ia bine. uite-l, aici. Aici. Am o groază de mers, poți fac. Vezi aici, după peretele de lemn. Hai mă. Poate că trebuie. Și nu știa asta la mine. Is control Kyle! Hai, că te oameni să nu mori. Grec, Nice. control. Tron! Bine, mă. Mă, Aici David, măcar e filmarea. Free Fire, am dat lui ăla. Ah. GG. David,